Asta e pentru când ți se face dor de mine, auzi. Ia uite-l pe nebun. Nu trebuie poze cu asta. Băi, încărcă-i tu vorbim. Ce luăm aici, mă? Ba să le mâncăm pe tren de asta, dacă prinde trenul, dacă nu? Da, avem tren la și 40, ești prost, acum la și 30. Poate întârzie trenul, că la vine mai devreme cu 10 minute. Mihăiță, dă-i tată, dă-i! Ce luăm mai frige, ești nebun acasă să mor. Hei, salut, mă, și vedeți bine! Care zice, tren, dar nu episod, hopa! Am regit la un nou minunat vlog. Băi, mergem către gară, sunt cu Mihăița aici de față, care nu vrea să fie filmat deloc, filmează și drumul să vedem. Așa? Mergem către gara, acum am întârziat, e ora și 25 de minute. Trebuie să ajungem la și 30 acolo. Și mai avem undeva la 1 kilometru de mers pe jos. Să nu, ajungem acolo la Andrei Transpirație, să întrebe ăla, o să întrebe Andrei, o să zică: mulți, dar voi ce ați făcut? Noi, într-un sfârșit. Am ajuns și noi la gară. Vezi că n-ai voie să filmezi aici, dar care fate aici? Stai și așa mai. Filmează mai pe șustache. Pe șustache. Pe șustache. Facem ceva? Da, o să întreb eu. Bună ziua! Noi am cumpărat biletele online, mai trebuie să facem ceva? Dacă n-ai pe telefon. Am poza pe telefon, ok. Mulțumim frumos. Uite-te, nu avem și un om de ăla. Uite să avem un om de ăla, nu? Un ce? Vino încoa. Da. Sunt Anica Pară. Trenuri. Vagon 2. Păi și cum îmi dau seama ce tren e? Uite, scrie acolo vagon 2. Păi și cum îmi dau eu seama ce tren e? Trebuie ce vrem să întrebăm? Da, hai să întrebăm. Nu vă spălați. Asta merge la București. Ăsta merge la București? Da. Ăsta e. Să mor. Ce loc avem aer condiționat? Unde? Să mor. Ia dole. Hai că vedem noi pe Andrei. Unde o fi Andrei? Andreiuț. Că ne așteaptă Andrei la gar. Să mor. Mi-a părut super bine de întâlnirea noastră. Voi încotro vă duceți. Și atunci, ce foto? Am venit așa un pic o fată și hopa! Pe domnul Uzi. Sincer nu știm nici noi. Hai, de ce față? Poate vă așteaptă în față. Eu nu știu exact. Hai, ne auzim, pa! Ia uite-i mă, bă, nebun! Ia uite-te de bun! Să pregătești la, să pregătești la, dă-i la, să-i dau. Bună! Ce față, mă! Bă, ne-a văzut pe Uzi, ne face capul. Uite ce a făcut fața aici de mult, uite așa ne-a văzut-o. Ziua, bună ziua! Întoarce de la Târgoviște de aici, bună ziua! O, te pup! Te pup, ce faci? La mulți ani, vină încoace, te pup, Andreiule! Ce faci, ești bine? Bine, să nu deschizi acum, da? Nu desfacem acum, da? Nu desfacem acum. Ține mai bine la tine, nu mai ține la mână. De ce filmezi? Pentru că trebuie să filmezi că... Ce fața, bă, ne-a zis, ne face film. De ce filmezi? Facem ca vlog. Și după a făcut o față. Scuze. Ia, fă-ne un tutorial din la... Eu? Nu, dar nu vreau să fac turuși. Uite, aici facem noi tortul, aici pregătim noi cu tăia. Spălăm vasele, că suntem băieți deștepți. Domnule Andrei, astăzi sunteți turul nostru. Nu. Haideți, domnule Andrei, să ne prezentați și nouă pe aici. Ce ne prezentați? Avem video, deci... Stai să spun, fii atent. În orice... Doamne! Băi! Faceți prea mult. Da. Mâine dimineață când ieși ora aia, că te-mi la răspundere. Dă-te cele. Cum toată lumea e cu minte. Suntem minori, noi ce să mai... Toată lumea e cu minte când vine la început. După ne destrădăm. Au! Te nu mai te oblidă. Încă o baie. Ma! Relax, summer! Vai! Aici ajung? Să mor eu! A dat cu capul în geam. Deja te-a luat, e bine. A zis, te-a luat, ține un... Bravo, Bravo! Bravo!
Vezi paharul? Da, știu cum lucrează un vișor. Bravo, eu ce funcționează, Andrei, bravo! Bravo! Bravo, mama, bravo, bravo. Și ia-te aici, nu râde, că mai e până la sfârșit. Mai e pe... Nu e bine. Mai este. Mai este. Ne faceți dumneavoastră room tour-ul, da? Da. Aici am ușa bolnavă. Mai bolnav asta. Cine e înăuntru? Ai înțeles? Deci se știe că e bolnav. E o ușă mai bolnavă. Păi tu ce faci, mă, pozezi acolo toate defectele? Nu, Gata, mare! Da, până la un loc. Copchia furisuți. Băgai! Dar ce frică! Ce-i cade lumea pe capul aia? Eu am frică de înălțime. Stai mă, bă, Eu cred că aici nu mai e geam din nou. Bravo! Bravo, mama! Așa, Doamne ajută, Doamne, eu iubesc! Ce zice? Șoale, mă, femeia asta. Vă salut, bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi suntem la majoratul lui Andrei Ro. Cristi, care este ziua lui. Mersi. L-avem pe Andrei, pe Mirzo, pe o fată care fumează, dar nu știu cum o cheamă, am uitat. Denisa, tăiem la montaj. Nici pe ea nu știu cum o cheamă, pe ea o cheamă Sharia și pe ea și pe tine nu știu pe cine. Nu știu cine e, că e vreun intrus. O să vorbim la pază. Așa arată și Ghiciți cine e cameramanul, băieți? Se arată Ninel. Aici sunt curios să văd ce este. Sunt curios și aici, ce e aici? Ce e aici? Lingerie intimă. Mamă, sunt cam multe pe aici. Ia mai aproape, hai să vedem și pe aici. Azi avem de băut? Știi tu de la cine uză special gift? Avem o inimioară cu I love you. Frumos. Ce față a avut? Acoi e... Astea mă... Uitam acum pe... Asta e pentru când ți se face dor de mine, auzi. Și eu ca că sunt asigurată. Am aici, am aici. Dar sunt astea bune, e bine. Să mor eu că mi-a spus și aici. Hold out Rex, man. Hold out Jumper Jacks. You niggas wanna work out? Da, mă, repet. Și merge așa cu ei așa, hau. Ia uite-l pe nebun. Mai trebuie poze cu asta. Băi, încărcăitul vostru. Bă, Igor! Bă, uite-l pe Jirec acolo. Uite pe șec acolo. Bă, la mine, Bă, Jirec! cum se dă zoom? Uite, ți arată Fiona. Voi vreți să cad aici, nu? Niciodată. Să cad aici. Nu! Da! Nu! Nu! Dă-mă că ți-l dă-te, mă! Bă, ăsta se aruncă. Frumos.